o să dau și azi, o să ne jucăm Free Fire. Acum se vede prostul meu. Da? Ce Bună, sunt și eu. Ce bei, bă? Că ai băut ceva, nu știu. Uite, vezi? A, bere aia. Vezi și dansezi. Ai băut? Ce încarcă, bă? Bă, sper să nu murim. Câștigăm. Victor Royal facem. Da, Fortnite. Hai că facem Victor Royal pe Fortnite. Free Fire. E ca un joc ăsta e ca... pe Fortnite. Bă, dar tu de ce n-ai skin-uri? Că ești level 10 și eu 6. Am skin-uri. N-ai. Nu le-ai luat. Da. Că nu vreau ăsta skin. Și ăsta e bun. Că n-are nimic. Ușa. Eu am și haine. Uite, bă, domnișoara, și ăsta e... Ce e ăsta, gay? Nu-i gay, bă. De ce e? Are... Din asta. Da, cămașa nu. Că tu vezi. La mine are cămașă. Uite. La mine nu are. Albastră. Nu contează. Voiam să-i dau una, dar a plecat. Da, și nu uita să Dați pe butonul de like. să strângem, nu știu, 2 like-uri. 2 like-uri. Bă, am 4 abonați, ce vrei să fac? 4 sau 5. A, 5. Hai că să strângem 3 like-uri. Bă, așa 2 leacă, serios? Bă, deja am început. Bă, așa de mult. 6 like-uri. Ce 6, bă? E nimerit? Păi știu că alții dau de să. Nu-mi place. Vă las link-ul de la canalul meu de YouTube. Și nu uita să dați un comentariu frumos. Mamă, deja am luat o armă și am sărit și am luat-o. Și am sărit și eu. Și eu mă. Un pistol. Și 2 shotgun-uri. Wow! Pistolul ăsta e cu tine. Îl vreau. Ce îmi dai? Cu shotgun. Mai vrei? Hai că dau. Ăsta. Ți l-am dat. Pistol? Pistolul ăsta. Stai că mă duc în șoală. Stai că l-am luat eu din șoală. Ia. Nu-i nimic, că nu-l vreau. Păi ia-l. Pistolul ăsta nu prea îmi place. Nu? Nu. Ia-l. Eu shotgun, nu. L-ai luat? Da, uite ce i-am dat. Pistolul. Da, pistolul. Stai că nu ți l-am dat în șoală. Hai bă, mișcă-te. Gata. Hai să găsim mașini, dacă... Tu îmi dai 0 grad și eu îți dau cu 34. Dar ce asta? Deci, bă. Aici. Mi-e foarte. Ăsta e kill-ul meu. Mama, și am și o leacă. Ajutor. Fugi. Vreau ceva. Sunt cel mai mult. Am urât. Cât am avut viață, Doamne, iartă-mă. Am medkit. David, ai nevoie de medkit? N-am niciunul. Îți dau eu unul. Pe câte ai? 2? Una. Am luat unul. Ce n-ai mai pus? Avem la fel viață. A, tu ai mai multe. Da, ca să ai tu mai mult. Nu, o lasă la tine, că eu sunt star player. Trebuie... Că nu... Ia tu, Bă, uite pisica ta, fuge! Unde, bă, jos? Da.
stai că se responează la tine. Ia cum vine, bă! Mamă, se mișcă, zici că... Da, am făcut mare sport. S-a mișcat pe bit, de unde au venit, tama m-a născut, n-am văzut așa truc. Păi chiar nu am ascultat muzica Abi, nici Lamborghini. Se mișcă pe bit. Pe calculatorul meu. Se mișcă pe bit. Bă, calculatorul meu când am jucat noi Roblox. Da. Papa. L-ai murit? Gata. Hai că-i trag. Știam că e jos. Da, mamă, nu a avut nici tău. Ce mai tagiți? Mai taci. Du-te tu că ești mai mic decât mine. Eu? Pe cine mai mare? Eu. La 18 ani. Pleacă, bă, pleacă! Băi! Bă, cât a avut... Păstește! Păi nu i-a tras niciun damage, serios? Dă bec. Dă bec. Nu i-a tras niciun damage, serios? Era lângă spatele meu și mi-a dat cap. Să știi. În spatele meu, dacă eram în față, puteam să-mi trebuie. Mergeam după tine, știi? Ready, hai. Bă, vreau să-mi dau cutia aia. Mamă, am 10%. 10%. Ala, cred că. Nu, las că l-am pe 30 light. David? 10%, da? Și după 1%. Da, meu nu... Da, meu nu mănâncă așa baterie. Da, tău mănâncă... Nu, a tău! Cum al meu? A tău! Știi când ai avut 2% și după avea 1 și după gata, ai murit. Dar tău? Da, meu nu, o leg mai stă. A, da! Aici vreau bere. Bă, tu ai și 38 oameni pe 30 light. Păi, normal. Al tău mai 9 și... Tu ai 9 ani. Da. Eu. Da, telefonul? Normal că suntem băieți. Da, da. Telefonul vroiam eu pentru că sunt mama computerul. Să știi. Acum nu mai vorbim de bravo. Băceam cât... Mânele cu fetița crește. Pun în cap îți dau. Bă, știu eu. În capul, da. Aia da. Femeia aia face. Aia la fetița crește. Mai că da, când vine mare, așa-și face. Bere îți dau cap. Cap! Bă, ia berea? În capul, da. Nu așa deci. Bă, ia berea? Face țintă? Direct cap. Dacă dădea cap, legendă. Dacă venea tata ei, spune, Fă! unde ai fost, fă? Fă! Modi, bă, că te omor. Mamă, nu prea găsesc o armă. Un shotgun. Și un P90. Deci un P90 care e bun. Eu un găzdan de level 2. 3. Vrei unul? Sunt 2 de level 2. Da, că n-am niciun ghiozdan. Vino. Aici, unde ești? Hai să iau glanțul. Dă-mi, hai. Nu, ghiozdan, level 2. Mai zici tu. Hai că fac eu kill. Fac eu kill. Unde, bă? Dacă nu l-ai văzut, hai, dă-i. Unde, bă? Ce, bă, nu-l vezi, n-ai ochi. Bă, că faci tu kill. Păi stai ca oaia. Bă, nu l-am văzut.
Cum? Vrei să vezi un ghiozdan? Vino! Așa. Hai, dă-mi. Amândouă de level. Hai că am un ghiozdan. Dar nu știu ce level. Aruncă și o să vezi. Nu. Bine, hai că arunc. Ghiozdan. Bă. Unde e ghiozdanul? Stai, ghiozdanul. Aruncă-l. Ba, nu pot. Nu pot, what? Wow, nu pot. Nu pot, bă. Deci nu se poate. Ia stai așa. Unde e ghiozdanul? Uite aici, uite. Știi cum se aruncă? Coate, l-am luat. Și ăsta level 1! Ha! N-am selectat niciunul. Ce vrei să fac? Ai grijă. Gagică? Hai copție. Mamă, mi-e tot. Curat de Moș Crăciun. Mamă. Ai luat nectiturile? Da. Da, și eu. Cât ai? 0! Stai să-mi pun și eu. Am 3. Sper să nu... Stai așa, Mișcă-te, fă așa. Așa. Acum îmi dai mie una și tu ai mai multe. Stai. Unde-i naiba? 2 îți dau. Deci folosești numai 1. 1, bă! Dăm și... Bă! Ai grijă. Ascultă-te. Oh, stai că îl mor eu. Băi, tu! Puneți tu viață! Puneți tu viață! Eu mă duc după el. Bag. Nu-am băgat. Hai să... Unde, bă? Unde ai pus? Bă, unde a pus aia? Păi în apă. Pe unde? Mamă. Lasă așa, hai că eu mă bălăcesc, uite. Eu sunt o rață! Rața pe... Haide să plecăm, bă. Nu, până nu acolo. găsesc. Ha? Pe acolo sau pe aici? Papi? Pe aici sau pe acolo? Nu știu. Bă, am și eu gata. Mamă. Știi că se poate să se pune în stâlp? Hai, uite-te. Hai să ne... Uite că e, vrei să pun niște clătite? Eu n-am nimica. Am un punct. Uite, am o clătită, vrei să-ți spun o clătită? Uite cartofi. Uite o clătită, uite. Uite un punct. În cap îți dau. Adică o pun în cască. Îți rupi pune. Rup. N-ai. Poate îi faci în ceva. Uite un cineva. Unde naiba? Bă, dar știi... Câte kilori ai? 2. Trebuie niște gloanțe. Gata, mi-am luat toate gloanțele. Îmi trebuie gloanțe de shotgun, cam shotgun. Mamă, hai că mai știu școală dacă e. Școală? Da. Asta e de școală, bă? Nu, n-am spus așa. Mai știu școală dacă e. Wow, nu te cred. Ce? Uite, David. Asta știam. Unde e? Unde-i găsit-o? Gata. Hai să ne plimbăm. Hai! Plimbă-te, bă! Te omor! Vrei? Putem să tragem, deci putem să tragem. Dacă nu știu.
Nu mi-au, mi-au. Ma! Nu mai putem, aici e din ăsta. O, bă, da! Stai așa. Da. Stai așa. Acolo nu-i multă apă. Bă, hai că plecăm. Poate vine vână. Pe unde? Bă, noi suntem în zonă. Hai să ne distrăm că suntem în zonă. Wow, șuti! Că suntem oameni. 19 și uite și zona. Ia, unde se oprește zona? Aproape lângă noi, hai să ne ducem. Unde e zona, bă? Am pus-o eu pe hartă, hai! Am pus-o pe hartă. O vezi? Hai. Danger. Hai să ne ducem în apă. Sau un alt undeva. Aici am venit eu. Danger. Hai că ne ducem acolo unde am pus eu. Da, ce femeie. Lângă noi cineva, spate. Cap! Ai făcut un kilo sau eu? Eu. Că i-ai dat cap Da. sau i-ai dat un pumn în cap. Capul îți dau. Hai bă, că vine sună bun. Știi cum vine zonă de repede. Era mai bine. Hai că am pus harta. Hai să ne ducem. A, deja suntem în zonă. Hai să-mi iau eu aici. Eu. Preferata mea. Unde te-ai dus, bă? Sus, pe unde? Uf! Am găsit o armă, uite, uite. Uite, bă. Bă, uite pe telefonul meu. Bă, nu vezi că mă cac, bă! Uite. Bă, Stai să mă cac. uite-o! Cât te caci. Preferata ta. Gata, m-am căcat. Eu te... Bă, scoate hărățelul. Miroasă. Nu mai. Să Co- cac. Ma. Serios? Bă, avem ghinion. Miros piața. Mamă! Joc mob. Mamă. Deci, la telefonul tău și al meu a făcut am spus că gata. A venit armata la noi. Ce? Eu conduc. Deci tu? Pentru că tu ai condus-o de multe ori. Da, da, eu conduc mai bine decât tine. Hai! Ba nu, Valea! Cine ți-a dat permisul? Valea, hai! Velia? Valea. Velia ți-a dat permisul? Velia! Dacă spun luabil. Handicapatule, el stau în spate și de mă omoară. Cine? Cineva. Cine? Lasă, hai. Hai! Unde, bă? Papa! Bă! Hai. Să mă ajung, stai să pun. Bă, uite, bă! Plecat. Tu vrei să te pui am dat un cap de nu... Am două la stai să punem, mă. Ia! Wow. Moare! 3! 2! Mă! David! Stai așa. Am făcut... Uf! Bă, ce... Adidas! Bă, vezi ce cutie avem noi când murim? Adidas.
Cât a trecut? Da, mi-a dat 42 de... Uite ce mi-a dat de asta. Mai... Uite, am paper. Ahaha. Hai bă, că mi-e foame. De ce? Nu, Cristine. Da, Cristi. Ia să văd. Ia pot să văd. Știi, mi-arunai. Uite, dansez. Mai taci puțin. Mai taci puțin, Cristiule. Hai să dăm cancel. Și ready. Că stăteam un minut acolo. Mai taci puțin. David, tu te numești David, da? David Andrei. David Andrei, da? David Andrei. Răspunde acum Andrei. Andrei! Andrei, unde ești? Ce faci, Andrei? Lângă tine o gagică. O iau eu. Fă! Fă! Mor după tine. Oh. Ia dă-mă să văd aici. Mă- Ia că dau. Bă! Uite aici are. Uite asta stă bine. Uite asta, bă! Uite, asta are... Da, mai Roche? are mai eu. Ești prost. Unde te referi? Andrei. Unde te referi? Mai taci! Vii după mine. Nu după mine! Vii după mine. Andrei, Eu. te rog, Andrei. Bă, ce Andrei sunt David? Tot așa te numești, Andrei. David primul. Bine să spun. De acum, oare. Mamă, se vede fundul. Vlade. Ai văzut fundul? Bă, ai văzut fundul lui pisica mea, miau. Uite-o, Chitu o cheamă. Nu mai spune pisica mea, că nu vede Max Infinity. Max Finity. Hai că ne vede Nu dacă... vede la Hai că se vede dacă e așa. Și se abonează. Da. Bă, Ai găsit o armă? să știi că văd și la tine și la Max Infinity. Bă, Eu văd la Bă. Max Infinity horror. Îmi place. bă, ai găsit armă? Lasă-mă. Ai găsit armă? Sunt! Ha? Sunt trist, uite, sunt obosit. Nu. Ai găsit armă măcar? A? Eu n-am, poți să-mi dași mie. Un Hai, pistol? hai, spate! Urc? Cum nu pot? What the fuck? Apasă-te pe armă. Unde? Apasă-te pe armă, că nu știi nimica. N-am armă. Vlade, de ce minți? Ia. Vlade, haide, Cristi. Vlade! Da! Ai murit? Dacă până în picioare îl dau. Băi, eu n-am armă bună. Dacă am avut armă bună, Arma e pentru oi. am un pistol. Știi. Îmi dai și mie o armă, mă mor pe cineva?
Ce i-am tras, copii? Vlade, papi. I-am tras. Ai murit? Ai murit? Da, Da. am omorât pe alții. Păi cât ai kill-uri? Mm. Am 0. Papi, Am un kill. Asta eu am 2. Ia, ai 2. Unde e prostul, bă? Uite. Lasă kill-ul meu! Kill-ul meu! Kill-ul meu! Kill-ul meu! David, uite ce am. Verde. A, știu aia. Cineva dacă... Uite, le-am văzut pe unul. Da, o să văd pe toți de aici. Păi, Dacă normal. se ascund, Am 2 kill-uri, tu? 1. o să văd pe Iohannis. Iohannis Corona. Iohannis nu are corona. Vlade, ce faci? Vlade, îmi dai și mie niște gloanțe? Please? Nu, Cristi. Please, ca 10. Trebuie din astea. Oh! Îmi trebuie de ăștia, care mi-ai dat prima dată. Mai ai? Nu mai am, Cristi. Uite, am găsit o armă. E șacă? Nu urâtă. Ce e asta, mă? Pot să mănânc. Îți dă viață? Îți dă viață? Îmi mănâncă viața. Mi-a dat viață. Ce mie? Mie... Ep! Mi-a... Nu te duc. Pe ce acolo? Stai că văd cu... Stai că văd pe Iohannis. Ce înseamnă, bă? Dacă e dronă. Drona înseamnă că te vede complet. A, vin niște bombe? Nu, dacă e acolo și nu te vede, Unde o să te stau? vede că are dronă. Pe cine? Iohannis. Dacă mă vede, ce face? Cine? Drona, pe cine? Pe drona, el controlează drona și Te omoară? drona, cum se zice? O, gata. Papi, Băi! Îți trag în mașină. Să știi. hai, bă, că acum... Și îmi spune că o să explodează. Dati, că mori! Explodează, bă, spune că s-a spart motorul. Ia dati să văd. Hai, Cristi. Cristi prost, o să moare. Da, pleacă! Bă! Pleacă, poate ne împușcă cineva, Hai, pleacă. Cristi. Dă-ti să o sparg. Mamă, da, trage asta. Tragi! Am 0 gloanțe, bă. Și eu la toate armele, doar la pistolul ăsta. La pistolul ăsta am 26 de gloanțe. Are cutie. Are gloanțe! Eu trebuie să găsesc. Am găsit. Tigaie, o să pun niște clătite. Dă mie să pun glitite, că ai pus. Vreau și eu să pun. E greu. Ai grijă. Mă ascund. Bă, e o femeie. Te ascunzi de femeie? Ce am omorât-o. Nu am omorât-o. Bă, Lenca. am omorât-o pe față. Mame! Uite arma mea preferată. David, avem o casă. Ce casă? Aici unde stau eu. Stai că vin. Știi cum merg cu pistolul, parcă faci și din asta. Am și o pistol, ia. Oh, ce bine. Mamă, cum se spui? Oh, ce ciudat e.
Spui că e pistol de jucărie. Bă, a trecut 30 de minute. Wow. Stăm 40. Hai să ne bălăgim ca... Nu 30, stă 39 de minute sau Da, 40? ne jucăm sau ne... stăm ca... Hai bă, că nu suntem copii. Mamă. Hai la zonă. Unde e mașina? Mașina ai uitat că ai spart-o? Da. O, bă, e decât noi zona. Bă, așteaptă-mă! Hai da. Bă, e un player. E prost. Îl mor eu? Da. Gata, l-am omorât. Eu nu stau după foaie. Bă, stai așa, așteaptă-mă. Hai că e ceva ciudat, știi ce era? Ah, O cutie. așteaptă-mă. Și un balon care aterizează. Să mergem. Galben! Două! Hai, Cristi! Da, ne trebuie mașina să ne duce mai repede. Cum e? Uite, o văd. Sper să nu vine drona lângă noi, please, please. Nu vine acolo, îl vede el, betul ăla care are... Hai că suntem cel mai norocoși și mașină. Andrei? Hai bă, că nu uităm, Andrei, cu uite cum arăți. Ce? Tu arăți așa, mai bine te cheamă David, că așa dacă spunea mama ta Andrei, David e foarte... Ba, lasă-l și mie de șarbe! Nu, Cristi. Mi-ai lăsat măcar gloanțe? Da, Cristi. Nici, măcar gloanțe! Drana! Uite! Văd. Ne omoară? Uite. Vezi? O vezi? Da. Și dacă... Și acum ce faci dacă ne vede? Hai să spargem. Hai că putem să spargem, că nu mai am gloanțe, tu ai? Da. Mă spate. Trebuie niște gloanțe. Și eu n-am nici gloanțe. Acolo? Hopa. Ți-am dat o albă, ai văzut-o? Are gloanțe, nu? Are? Are o leacă. Ia câte? Îți dau gloanțe de la ea? Da, Cristi. Dar nu știu care sunt. Uite-te, ți-am dat. Ălea sunt? Yes, we fix it. A? Nu. Îți dau toate gloanțele, bă. Ia, Cristi. Ia dă să-mi văd. De alea. Bă! De văd. Cristi. Au 6. Cristi. Ah. Uite-o. Uite-o, am murit. Scrii scenariu. Câte kill-uri ai? Unu, că nu mă lași și nu am nici gloanțe. Mama! Gloanțe aici, multe! Am luat... Și-am lăsat gloanțe, hai. Vino! Stai, Cristi. Uite, de asta ai? De asta îți trebuie, nu? Numai de Ia asta. dă să mă... Ia dă să văd. Numai de asta sunt. Ia, Cristi, să văd. Ia. Mamă! Da, Cristi. E bine. Hai să ne ducem la cadou. Dar ne trebuie o mașină. Unde e mașina? Lasă așa, că dăm turbo. Mamă, trebuie să urcăm sus. Ia, vin mai departe la zonă, că nu mergem. What? O cutie! E a mea. Cutia asta e a mea. Wow, ce are? Am luat tot de ea. Unde-i, bă? A, uite-o! Mama, asta are altceva. Deci asta are ceva. Ajutor. Ajutor. Ajutor.
Da! Cristi, mor! Hai mult, Aspe, hai mult. Nu trebuie să mori. Mamă, mi-a dat Facebook. Tu ești ăsta? Cristi, mor. Am un shotgun! Cristi, ăsta-i pro. Cum? Mamă. Câte minute? Da? Câte minute ai ținut? Da? Câte minute ai acolo? Ai uite. 35. Până la 38. Până la 38 gata-i? Nu, 40? 38. Eu am zis că am 13, cum se zice? Bă, câte minute vrei? 40? Nu, stau două. Hai, dă ready. Nu prea avem timp. Cristi, de-aia sunt de... Dar nu sunt eu, Cristi. Tu ești Cristi. Că Vlad are părul sus și eu părul sus. Dar nu știu. Vedem aici. Știi cum arăta Cristi de mult? Părul așa mult. Ca al tău. Nu, hă? Mare, bă! Dacă aveam 5 ani, mamă! Am avut spui până la puda chiar. Wow! Wow, ce-am găsit aici! Nu vrei să știi? Wow! Wow! Am găsit un iepuraș! Uite, un băiat șmecher. Wow! Da, am revenit puțin, am avut ceva treabă. Am chemat mama. Vii după mine, Cristi. Văd o casă mare. Stai, Cristi! Ce? Vine cineva! Nimica. Care se duce la deșert! Unde? La deșert, la capătul deșertului. Nu să văd deșert. Uite unde merge! Nu prostul. Trebuie să te arestăm. Mamă, nici un pușcă măcar. Un famas! Bă, famas să pun. Un pistol. De ce Ia. știi? Pentru tine, David, cânt o piesă. La mulți ani. Nu asta, bă, nu asta. Ți-a stat bine, gay, gay. Stai, deci stai la mine. Ți-a stat, stai, deci stai așa, taci, că-ți dau una. Și nu mai știi cum mai te cheamă. Deci așa, ți-a stat bine, gay, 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 lângă un sector. Mai zi tu, ia. Ți-a stat bine, Ți-a stat bine, bă, nu a zis bine. Lângă... Sunt o căprioară. Și acum, lângă un setar. Și cum era? What? What? Uite cum s-a făcut? Ți-a stat bine, Dar ți-a stat bine ajutor. Dar ți-a stat bine. Ți-a făcut telefon, gata. What? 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 La murdei te bat, cu pistolul te bat. Vlade, da, Cristi. S-a nebunit telefonul. Da. Hai
A zis, Ca Roblox? Nu, aici când am sărit și a zis, Au de ăla să bat. Motorete! Stai că vii după tine. Vii tu după mine? Stai să fac poză să-i trimit la Andrei. Asta Andrei, nu eu. Un prieten de-a lui. Nu știu. Vlade! Tati, hai, că sunt mai mari decât tine. Coleacă! Să știi că sunt mai mari decât tine. Vlade mai mare decât Cristi. Bă, unde te duci? Cristi, n-ai permis. Da. Bă! Bă! Așteaptă-mă. Bă! Tati, așa. Ia cum merge? Mă, zici că leu? Ce bun. Uite, nu arată. Se duce tare. Unde-i zona? Vine. Hai că ne ducem acolo. Mă duc pe drum. Eu sunt Vlad. Nu mă duc pe apă, mă duc? Nu, că știi ce face? Uite, eu vreau unul care e noob și îl mor eu. Hei! Ce? Ți-am furat kilo? Da, ce frate, Băi! dacă e frate, Bine, îți dau niște kilo. Vrei? ce chimuri? Dacă vezi unul, nu-l mor. Promit. Hai, bă, că nu-i bă. Uite ce pot. Ce? Să stai așa? Ba, Cristi! Ba, Cristi! Ba, vin. Ho, că-ți faci. Bă, stai că nu. Uite ce s-a nebunit. Stai că s-a nebunit mașina, nu mai fă așa. Doamne, și eu așa fac? Da. Mamă. Am revenit. David, am blocat motoreta. Da. Uite cum stă roata. Uite cum. Da. Din cauza ta. Din cauza mea. Dar tu e... Uite cum fac. Da, mai sunt noob. Mamă, e că fac. Uite, am blocat. Să nu înțelegi, uite, ai blocat. Stai așa că o fac. Nu. Dacă... Unde, mă? Nu vezi? L-ai murit? Nu. Mamă. Am verde ăla, știi? L-ai murit? Wow, și dă damage-ul ăsta, wow. Îți place mașina? Ia, că o fac. Am făcut-o! Acum mai sunt prost? Prostule. Stai, Deci dacă mai faci, mașina e praf. Uite cum e, uite. Mai ai grijă. Mai ai ceva mai prost. Da? uite cum e ăla. Să mă duc și eu. Îl mor? Da. Uite. Stai să mă mă Dar cum nu-i kill-ul tău? Moră-l. Bă, jos! Și dă-i cu pumnii. Dă-i. Vezi? Dă-i. Bravo! Ai murit. Păi, dacă ai dat, eu i-am tras. Uite ce armare! Ia-o! E bună.
Uite ce am, sabia. Mamă, eu Eu n-am... sunt ninja. Eu am pumn. Uite ce spune. Ocia! Uite. Da. Ocia! Uite, sparg copacul. Bine, hai să ne ducem la motoretă, hai. Pe că n-a luat cineva, nu a luat-o. Deci, mai sunt prost că am luat-o? Prostule. Ha. Tu dacă făcea locul meu nu puteai să scoți. Eu sunt mai boss decât tine. Eu sunt boss, eu sunt... De vest o bat. Ha? E. Nu mor și eu. Vlade, Vlade, unde ești? uite pe cineva. Mamă, ce o leagă mă arăt Ieși. Ieși. A făcut ceva, mă. A, uite. S-a lăgăuit asta. Ba, mașină! Eu? O să ia Dacia. Merge. Asta o Uite drona. hai să plecăm, Cristi! Hai, Cristi, după unde a pus-o. Cristi, ia mașina asta și eu iau motoreta, hai! Cum o iau? Cât la stai? Hai! Unde a pus eu? Unde a pus eu? Deci, am pus acolo, da? Hai să ne ducem. De ce? Vreau să iau eu aia. Motocicleta? Nu, o Dacia. Hai, lasă așa, hai! Ah. Hai. O stai în fața, hai, conduc. Uf, mamă. Stai așa. Bă, unde mergi? Stai să pun, am pus eu, se vede, nu? Unde am pus, da? Păi n-a pe minute. Eu Uite aici cine? Motoreta! nu mă duc bine. Nu mă duc bine. Mă duc după tine. Mamă! Dă-și casa. Pe cineva? Eu? Cu dumiță! Pe mașină. Asta e aici. Mă moare cineva. Uite-am puțin viață. Fori! A murit. Te duci cu motoreta. Te duci cu motoreta. Știi că poți să vezi? Eu? Pe cine? Se reviu? Nu poți să vezi. Cum? Hai că o să câștigăm dacă. E 5 oameni. Ia pe 9. Ai pe 90. E prost, știu? Că
Cât a avut 11? Mamă. Dacă vreau să... David, închideam și Ok. Pa, a trecut 50 de minute, aproape o oră. nu uitați să apăsați butonul Butonul de de like. și noi ne auzim Data viitoare. Pa!